Slăvit să fie Dumnezeu. Mileniul 3. S-au dus cei 2000 de ani și mulți din frați s-au dus cu ei. Și asta e, că noi urmașii ajunsam în mileniul 3. S-au dus acele 2 zile pe care le-a vestit Iisus și a mai rămas doar ziua a 3-a să se împlinească tot ce a spus. Așa a spus Iisus odată, când era în trup omenesc: eu am de lucru azi și mâine, însă a 3-a zi sfârșesc. Deci 2 zile pentru el sunt 2000, un timp vestit. Și acum în mileniul acesta 3 ne apropie de un sfârșit. Noi putem crede ce vom vrea, dar timpul Domnul stăpânește și Duhul Sfânt celor ce l-au, aceasta astăzi prevestește. Se apropie clipa finală, lucrarea este spre sfârșit, iar locul spre o altă viață, Iisus deja l-a pregătit. Eu nu am ce să vă spun acum decât ce am primit de sus. Și conținutul e acesta, dragii mei, bine Iisus. Voi, frații mei striviți de cruce, purtați mereu din val în val. Corabia vieții noastre se apropie de încet la mal. Ne apropiem de acum de țărmul ce mult de mult l-am așteptat. Ne apropiem de veșnicia celui ce ne-a răscumpărat. Ne apropiem, Duhul anunță, pe toți acei ce priveghează, simțim cum sfinții de prin vremuri se adună, se încolonează. Simțim cum Duhul Sfânt trimisul îi pregătește porumbița, ca în ziua când va începe nunta să-i poată împlini dorința. Se văd deja de mult semnalul intrării în mileniul 3, încep surprizele să apară și încolonarea, frații mei. Numărătoarea cea inversă va începe chiar de sus, dar sfinții trebuie să știe căci în curând vine Iisus. Chiar dacă vine întâi durerea, chiar dacă vine întâi amarul, chiar dacă vine întâi Golgota și trebuie urcat calvarul, chiar dacă vin și o să vină, ele acum se pregătesc, dar într-o zi se dă semnalul și toate rând pe rând pornesc. O să apară Anticristul și alteori vin mondiale. Se instalează semnul fiarei și toate ne vor sta în cale. Satan va căuta să curme în viața sfinților curând. Va începe vijelia și vom intra și noi curând. Nu vor fi numai zile bune, nu aici va fi noul paradis, căci la sfârșitul cărții sfinte există un apocalips. Nu e pus așa în carte, așa ca noi să-l ocolim. El spune cum va fi sfârșitul și cum noi să ne pregătim. Dacă suntem azi aici, dragii mei, e un mare har. Hai să ne întărim în Duhul, căci vin zile de amar. Hai să ne umplem astăzi vasul cu un de lemnul sfânt de sus. Și dacă o fi să vină noaptea, să fim lumini pentru Iisus. Să fim făclii ce sparge bezna, să fim fecioare ce veghează, să fim mireasa ce așteaptă și în așteptare luminează. Că atât ne-a mai rămas în lume, pentru acei ce sunt mireasă, să vină Cel ce a spus că vine și să ne ducă El acasă, căci nu-i ușoară așteptarea,
că nopțile se tot lungesc și atâți tâlhari murdari de sânge de jefuieli se pregătesc. O, nu-i ușoară așteptarea și pribegia pe pământ, și nici nu am vrea izbândă de n-am avea pe Duhul Sfânt, de n-ar fi El ca să aprindă a dragostei valori noi, de n-ar fi El mireasmă sfântă ce dă puteri la lucrător, de n-ar veni cu alimentul să ne hrănească sfânt de sus, n-aș fi nici eu, nici alții nimica consistent de spus. Dar slavă lui Iisus, mărire și slavă Duhului cel Sfânt, căci El este tăria noastră și hrană sfântă pe pământ. Hai să-i pregătim terenul, să poată Duhul Sfânt lucra. Hai să ne întărim în Duhul, atunci mai mult ne-om bucura. Atunci vom deveni o forță și vom privi mereu în sus. Și cu o dorință arzătoare vom spune, vino, te așteptăm, Iisus. Amin.